Merge? A fost o discuție cu Florin Salam când a făcut videoclip acum o săptămână cu indienii și cu treaba care a fost, că nu mă mai repet înapoi încă o dată. S-a rezolvat, s-a înjurat omul pe copiii lui, cum am zis și în videoclipul cu ăla care l-am postat, că vreau să-și ceară scuze, să dea explicații, a dat explicațiile care trebuie, s-a înjurat omul pe familia lui, pe copiii lui, dacă a fost, dacă are ceva, dacă nu ne iubește în continuare și dacă nu este treaba cum trebuie. Altă treabă trebuie să vă explic. A scris băiatul lui Costeluș pe Facebook: îmi pare tare rău, așa pentru imaginea noastră și la frații mei, că fac eu găinării din astea și vorbesc pe Facebook treburi din astea, că nu-mi stă în caractere. Dar dacă el a lăsat public, tot public trebuie să lași eu, că așa e normal. Dacă îmi trimitea vreun mesaj în privat, înțelegeam, dar mi-a trimis, a dat public și tot public trebuie să fac și eu. A scris băiatul lui Costel că ăștia de la el și arate coaile, adică s-a referit la noi că eu am făcut live-ul. Coaile alea care le-am arătat la Iulis Mall, în mijlocul centrului, când a luat bătaie, ăsta, Alexu și Costel, toți voi care sunteți, când ați luat bătaie în mijlocul centrului, v-ați dus la miliție și mi-ați legat toți frații, ne-ați legat pe toți, că vă scot declarații și le pun pe masă. Păi tu ți-arăți coaile cu mine? Mă jur pe mormântul tăticul meu, să ajung mort, azi să ajung mort. Din o să vezi istorii care n-ai văzut în viața ta, Costele, cât de avioane te dai tu și vorbești de avioane și cu ce zici tu acolo. Din nou e și crim în mijlocul străzii, din nou s-o da la Iași mandate de 25 de ani să mă schimb după mine în gură. Păi tu bași public să-mi arăt eu coaile cu tine, păi tu m-ai băgat la pușcărie, mă, pizdă. Eu mi-arăt coaile cu tine, tu ești pregătit vreodată în viața ta pentru mine? Bă, tu ești pregătit pentru mine, mă, să faci ce vorbești tu, să-mi arăt coaile și vorbești de afirmații? Păi ai venit la Iulis Mall? Ai venit la Iulis... Stai mă, filmează-mă încoace. Ai venit la Iulis Mall, ai luat bătaie în mijlocul centrului? Bă, ai luat bătaie în mijlocul centrului și te-ai dus la gardă, m-a dus la miliție, 2 altercații, am avut mari și late. Tu, Costele, personal, tu nu ești pregătit pentru mine și pentru familia mea. Băi, mă jur pe mormântul lui tata meu dacă ești pregătit pentru mine vreodată în viața ta. De nu s-o da mandate la Iași de 25 de ani să vă băgați pe pula în gura mea. Păi tu ai ajuns la familia mea vreodată să postezi tu mie pe internet? Băi, te merlesc în mijlocul centrului, mă jur să ajung mor lângă tata. De nu-i tragi în tine cartuși până nu mai miști. Costele, știți ca toată familia ta. La toată rața ta care ești din Oieșineașul ăsta, istorii trebuie să o termina pe toată viața. Tu ai ajuns la familia mea să postezi tu mie pe internet, că ăștia care n-au coaie. Pe eu mi-arăt coaile cu tine, băi, pripasule, ficiorul ăla care abia să mișcă pe stradă. Că-l prind pe stradă, bag un cuțit în cap, dici pe partea elaltă. Tu cu mine coaie, ești în revoluție la Iași. Ești în revoluție și mandate de 25 de ani, că n-ai bătut pe nimeni în viața ta. Tot ce faci tu în țară, că țiganii că fac în direct, tu n-ai dat de cine trebuie. Băi, tu n-ai dat de cine trebuie, ți s-a înfundat pe toată viața ta. Ți s-a înfundat la ea și mă jur pe mormântul lui tata. Pe mormântul lui tata meu mă jură. De noi trage cartuși în mijlocul centrului de român istorie, oprește.